на мэру. Говорят мне о любви, но я не верю. Строчат мне в инсту для отметки в story. Bună băieți, cu astăzi voi este Andrei. Am găsit pentru voi un cheat în PUBG Mobile. Fără bani, 100%. Cos Valdeu, să-l descărcați, să-ți vedeți singur că cheat-ul e fără bani. Până și începem, trebuie să vă abonați la canal, să puneți like la videoclip. Dacă nu, după asta intrăm în Telegram canal care trebuie la videoclip. E ca cheat-ul se descarcă, apasăm de el. Descărcăm PUBG-ul. De cum vedeți, PUBG-ul se descarcă. Așteptăm o leacă. Apasăm terminare. După asta intrăm înapoi la câhâfile. Și aici și nu așa înseamnă că eu tot așa ne dă. Și tot ținem apăsat de PUBG, tot rename. Și unul a spus 1, al udalit. Și apăsați OK. Cum ați văzut PUBG a apărut, am intrăm numai în PUBG trebuie să intrăm. Stați, scuzați, nu în PUBG, nu intrați în PUBG încă. Scuzați-mă, leacă. Până și intrare de PUBG, apăsați terminatul, leacă, informați, țineți apăsat, dăm la informații aplicației. Asta e pentru Android. După asta dăm așa la, apasăm de ea. Îi dăm voie că îți dai voie. Și după asta apasăm permisiunile astea. Pe amândouă. Și acum intrăm în PUBG. Vă arăt că cheat-ul lucrează, vă promit bani precis n-ați vă dă. Cheat-ul e bun, dar vă promit. Dacă n-ați abonați la canal, n-ați puneți like, videoclipul, cheat-ul n-ați lucreze, deloc n-ați lucreze. Deci trebuie să așteptăm o leacă. La mine, pur și simplu, telefonul e slab și cam greu. E greu intră. E ca neodată și ne cere login-ul și parola. Login-ul și parola tot așa pe Telegram. Eu de-am o am așa suhranite. Și acum vedeți, ne dă voie. Eu, pur și simplu, nu prea mă joc PUBG și nu ne fac account. Ne fac account, nu? Account de PUBG n-am, că nu joc. Dar voi puteți jucați de pe accountele voastre, că bani precis n-ați vă dă. Puteți toate astea să le puneți, că bani precis n-ați vă dă.
Și da, astea cheat-ul ăsta e pentru global, nu e pentru altceva, nu pentru altă versiune, dar e pentru global, versiunea globală. Care au mai avut cheat-uri știe și asta global, versiunea de la cheat global. Aș mai avem tatuleacă, intrăm în training și am văzut că cheat-ul lucrează. Că nu știu ceva probleme, că nu, cheat-ul nu lucrează cheat-ul. Cum vedeți, totul lucrează, încă nu lucrează. Trebuie să activez funcțiile. Mi-aducem și numele în voie și ceva. Da, să nu luăm Berilul, că Berilul e tare bun într-un meci. Uitați-vă, vedeți cum umblă prițelul? Și noi le activăm, pe toate puteți să le activați, precis n-ați văd ei. Asta nu fuga, asta îi pune grafica mai bună. Și am dați văret. Vedeți ce trebuie cum uleacă poți vă îmble, dar nu chiar așa cum vă îmblă. Bani precis când ați văd ei. Asta garantat când ați văd ei bani. Vedeți la asta în kilometru. Prițelul stă pe loc, nu îmblă. Uleacă poți să îmble, dar o să vă spun, așa-l țineți cu 100 de ori mai bine. Cu asta e tot. Vă abonați la canal, like la videoclip. Dacă nu sunteți abonați la canal, apoi cheat-ul n-ați va lucreze. Asta vă spun deodată. Cu voi a fost Andrei, la revedere, la nouă cheat-uri.